Salutare, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Astăzi vreau să vorbesc puțin cu dumneavoastră, să explic anumitor persoane care m-au întrebat, dom'le, când este gata borhotul de fiert, de pus la cazan? Că nu ne dăm seama, și mai o facem țuica și nu iese bună și iese un pic acrișoară și nu iese cât trebuie. Și m-am gândit să fac un clip, să explic din cunoștințele mele cum observ eu că este gata borhotul de pus la fiert, de făcut. Deci, în primele semne că borhotul este aproape gata, se pot observa aici. Deci aici nu mai avem spumă pe marginea tocitoarei, este o tocitoare din plastic. Dar, după cum puteți observa, musculițele încă sunt prezente, ceea ce dă de înțeles că mai are de fermentat. Vedeți, aici este tare, asta se numește plută la noi. Și această crustă care se formează deasupra o să stea așa până când borhotul va fi gata de făcut. În momentul când o să apară așa fisuri, mai ales prin centru, și zeama o să înceapă să-și facă ușor apariția, atunci este gata de făcut. În momentul când deasupra o să fie numai zeamă, pluta a căzut și este o problemă. Trebuie făcute neapărat, că pierdem și din calitate și din cantitate. Asta ar fi primul lucru. Vedeți aici mai ales nici măcar nu a început să fermenteze bine. Aici, în acest butoi, puteți observa, am făcut eu o gaură acolo în centru, ia priviți cum fierbe, deci fermentează. Se aude și puțin, nu știu dacă se aude destul de bine, un pâlpâit așa, se aude cum fierbe. Deci borhotul nu este gata de făcut. Deci primul semn vi l-am spus. Când începe să răbunească pluta și zeama începe să iasă ușor deasupra, putem să facem fără niciun fel de problemă. Sigur o să iasă și calitate și cantitate. Al doilea semn pe care ni-l dă borhotul este niște prune adunate un pic mai devreme. Ia priviți. Deci vedeți, roată pe lângă butoi, băgăm degetul. S-a format o distanță. Asta este un semn că sunt aproape de făcut. Numai că la fel trebuie să apară și zeamă. N-a apărut zeama, deci le mai lăsăm puțin. Încă un semn. Deci eu am făcut cu... Efectiv am băgat mestecătorul cazanului. Am făcut această gaură. Dacă zeama ieșea deasupra înăsprită pe aici, prin gaură, ieșea deasupra înnăsprită și limpede, la fel borhotul era gata de băgat la cazan. Doar că aici nu se întâmplă treaba asta, după cum ați putut observa în cadru, el fermentează. Altă modalitate, încercăm zeama. Zeama trebuie să aibă un gust acrișor amărui și, la fel, când zeama a prins acel gust, borhotul este gata de băgat în cazan și de procesat. Deci, oameni buni, mai sunt și alte modalități, dar eu nu pot să vă povestesc și să vă spun lucruri pe care eu nu le știu. Eu v-am spus decât cum văd eu, dacă borhotul este gata de făcut. Și acele modalități pot da rezultate. Doar că, simplu și eficient, sunt aceste trei modalități. Începe să se răbunească pluta, cum îi spunem, deasupra și începe să iasă zeama. Zeama este limpede în momentul când facem o gaură în borhot și ridicăm cu gust acrișor amărui. Sau, cum v-am explicat, în jurul butoiului începe să se formeze o distanță și zeama la fel începe să apară prin acel canal format. Deci, dacă vedeți unul dintre aceste trei semne, să fiți sigur că borhotul este gata de fermentat. Trebuie să țineți cont și de faptul că prunele puse la fermentat au nevoie de o anumită perioadă, pentru că, vă dați seama, nu pot fermenta într-o zi, două și mai ales depinde mult și de mediul în care sunt ținute. Aici la mine este într-o hală, aici am avut o crescătorie o mini-fermă, să zic așa, o microfermă sau, mă rog, crescătorie de porci și de iepuri de rasă și, într-adevăr, este puțin mai închisă
ceea ce n-a dat voie razelor soarelui să bată. Dacă prunele erau afară, sigur erau deja fermentate. La mine undeva, sfârșitul lunii decembrie, începutul lui ianuarie, atunci fac eu țuica. Deci ce să mai o lungim cu atâtea vorbe? Vă spun un singur lucru. Vreți să faceți o țuică bună și de calitate? Lăsați prunele să fermenteze, țineți cont de anumite reguli și vă spun că treaba este cam 50% rezolvată. Contează într-adevăr și mult și cazanul și focul pe care îl țineți la cazan, dar aici o să vorbim într-un alt clip. Bun, oameni buni, ce să mai spor la treabă și celor care m-ați întrebat în comentarii când facem țuica, aveți răspunsurile în acest clip. Mă rog, o parte din răspunsuri. Toate cele bune și numai bine!